Mi-a pus mama o bucuie, ce se coace, aș mânca o dar mă doare, parcă simt un fel de jin. Și acum când trece anul, parcă o simt îmbătrânind. Bagă! Galbenă gutuie, duce amăruie, lampă la fereastră, toată viața noastră. Duce galbenă gutuie, când și eu pe la eram. Mi-a pus mama o gutuie, ce se coace încet la geam. Aș mânca-o, dar nu pădem cu frământor dor de zi. Și acum că trece anul, parcă o simt îmbătrânit. Galbenă gutuie, dulce amăruie, lampă la fereastră, toată viața noastră. Lampă la fereastră, toată viața noastră. Dar colindă aia care ai colindat-o cu Mario anul trecut. Da, eu cu el n-am făcut eu. Ați colindat una de la Fuego. La foie, mă. Ba da. Ai cântat-o mai devreme, aia care ai cântat-o, dar te-ai uitat pe telefon, parcă. A, creștinilor noi astăzi? Da. Nu, mă, el zice de aia, bună seara, acasă, bun, dar nu-i mai găsesc, că... Nu, karaoke-le, și mă uitam la versuri. Altul, bagare, care? Nu știu, dar e o faină. Biflame? Nu? Nu e bun. Nu știu care, nu prea știu eu. Eu mi-am mai pus un fals, că am văzut că eu ai început să cânt. Nu mai pui mai doar. Deci pentru prima oară când dau două de astea. Dacă stă bine că el în mână, ăsta, Leo. Nu am pus să urc până la etaj 4, dar până la 2 pot. Oricum, e cal piscări, am văzut. Da. Cum? E cal și piscări, nu-i mai. Da, că nu știam. Dar care cânta, una la comun, care mai cântăm? Ce colindă? Radu, vrei să te colindi așa, mai bătrânești? Doar la gazdă dăm pe la... Băi, Radu, vrei să te colindi eu? Da. Deci vrei să zic o colindă așa, mai bătrânească, așa. Bă, zic? Păi zi. Dar lasă-mă să colindi și acum știi bani. Colindă și tu, cum că ai colindat faină. Uite, fii atent că începe o cântare. Lasă-te colind eu. Stai ca să găsesc melodia. Aseară pe sărate. Aseară pe serate, Fecioara Maria, la Diflaim cetate, călătorii mergea. La Diflaim cetate, călătorii mergea. Și fiind obosită, să lași-și căuta, și Viflaimul mare nimerea n-o primea. Și-n Viflaimul mare nimenea n-o primea. Și atunci Sfânta Fecioară din oraș a plecat la câmp într-un staol și acolo a intrat. La câmp într-un staol și acolo a intrat. Și între dobitoace pe fânul cel stufos, atunci Sfânta Fecioară naște pe Domn Hristos. Atunci Sfânta Fecioară naște pe Domn Hristos. Răsună blând spre seară al clopotelor cânt, căci vine iarăși Domn Hristos pe pământ. Căci vine iarăși Domn Hristos pe pământ. El vine în leagăn verde, de îngeraș purtat,